Dacă asta puțin aleacă, ce-ar ziceți? Gata. O să mă ajut bine, este să fie. Gata. Și filmă. Ce-ai spus? Trebuie și să dăm. Deci, avem voce de unchi. Setări audio 200. Bine. Așa trecem peste. O să jucăm pe competiție. Sandstone. Să jucăm alea cât de compe. Și de la compe. Ca la compe. De la compe. Ca la compe. Așa. Și cum am făcut competiție și cred că 2 runde de alianță. Vedem că ne contrăm cu timp. De ca la compe, la compe, ca la compe. La 45 ce primim. Deci nu primim mănuși. Și începe să oprească. La 135 mănuși, la 180 mănuși, la 225 mănuși, la 270 ultimele mănuși. Toate exact pe dăm așa. Deci o să intrăm în compe. Ca la compe, ca la compe. Deci așa să fie, cam așa. Am venit cu telefonul și cam așa. La distanță. Deci, distanța este dată. O să ne punem pe zaraza de microfonul. Ăla mic. Cred. Eu cred că e asta. Eu că mă auzeam aici. Mă auzeam foarte răscătuiat. Deci, așa trebuie să vezi. Și în plus am voce și de unchi și s-ar putea să audă puțin mai mult, mai tare de cum vorbeam eu, sau de puțin un zgomot de robot. Asta e viața. Că nu-mi place nici vocea mea cum este, că cum se face mare, că în realitate e mai bine decât în mare. Opa, eu s-a ce nu fă pe seara așa puțin? Ce crezi că sunt de cum mănânci? Așa și puține piesuri. Videoclip și videoclipul trage ca lumea. Ați zis la video ce? Așa mai. Am bine, stați. Așa nu, da. Ia vedem dacă merge. Hai! Așa mai da. O să vă crești aici. Da, acum jucăm cu 45 de PS-uri. Depinde cu crești și cu scade. Uitați-i pe ăștia, oameni în capaci. Să schimbe nimic.
Mamă. Competiție, nu-i aliați. Da. Da. Deci nu vorbim urât. Ne comportăm frumos. Se uite copilul. Să plecăm de ea. Să nu mă văd. Am în casă plantez bomba, dar nu praș. Băgă mama mâna și ne stăm aici, că dacă vine sus, nimic, să vedem că dacă dezamorsează bomba, am cam pățit. Dezamorsa cineva bomba. Bine, mă! A dezamorsat cineva bomba. Băi, dar a dezamorsat bomba. Băi. Dezamorsat bomba, ei n-avea treabă. N-avea niciun stres. 6 minute am terminat. Poftim. 6 minute. Cam mult, frate. Se duce acolo. Dacă se mai să uită lumea, mă mine. Să nu-mi place. Hai Atena. Mie-mi place, nu-mi place. Aha. Unul lângă noi. În momentul de spate. Da. Să fim cid. Să nu ne scurăm. De aici. Uite-l pe ăla, uite-l. E sus, băiatul meu. Asta cu bani ea. A, nu, că e Andrei. Bravo ție, te dam în spectacol, că nu puteți așa să vină. Asta e viața, câteodată mă așa, el mă așa. Geule, pornesc prost. Dă-mă bomba mea. Bomba. Dacă te duci în bei, cel mai mare fetiț. Vă zici. În bei se duce toate fetițe. SMG-ule. Opa! AK-47. Îmi iau luat nume. FNFA. FNFA, bă! Venuți, mă. Top acum. Ce proastă e piesul ea. Să moară Gigi. Cred că nu o fi ceva de graphics. Bun. Cortez.
frate, dar cum să câștigi tu când e supra la toți? Și nu sunt softi măcar. Mă, vezi, voi lângă soft. Nu corect. Mă? Așa de nu mă puneți cu softi ca sped. Mie la degetul mie nu i-am un softi. La mână. Am mai de atât. Fumăraiță. Mersi. Plantare bună. Planting. Planting. Bomb has been planted. Bun. Plantation. Sper să moară. Sper să moară. Nu moare. Oh. Ia da defuse. Ai. Suntem niște proști. N-are nimic. Cred că echipa noastră e labă. O să fie alungă. Ai, dacă nu se complică oamenii, ce să mă complic eu? Cum să vede la voi episodul acesta de așa? Nu. Începeți. Deci, tu ești bombardierul. Ines, mas. Hai să vină victoriile. Le așteptăm. Tare mult. Și nu așteptăm. Eu sunt bomba. Yeah. Nu plantez bomba, eu am pus să mor. Hai. Ia-ți treci. Ai 14 minute, bun. Bun, să duci. Să duci. I-am dat 68, i-am dat 68. Deci poate să-l omoare că i-am dat 68. I-am dat de... Băi, dar ce te vreau? E slab, bro. Stați puțin să mă dau cu cele liberale. Oh, bravo. Să vede. Să vede. Dacă eram amândoi, făceam level 50. Mă versus 2.
Să-ți dai nebunul. Moare. Frângere 7 la 2, 8 la 2, 9 la 2, 10 la 2. Da, cine ce mai bun? Ajunge să da. Uite cine ce mai bun. 4 morți. Fără 7. Fără degeaba. Uite, 8. Nu știu. Punctaj 16, uite. Să vedem punctaj toți. Am cea mai mare punctaj, deci la revedere. Am 4 cu 16. Frate, până de apucă săracul. Ne-am nimic. Am văzut în general. Ah, no. No, ușor. No, la poliția, poliția. Cred că n-am avut eu 4 morți, frate, ce? Unde mai e cu o prima rundă. Such is the very easy teacher. Și din asta de engleză. Și de mate de tot. Opa. Să trage. Nu știu ce spun. Pălincă. Yes! Pălincă! L-a părit. Cine l-a părit? Nu l-a văzut. L-a părit. Pa. Cine l-a părit? Pălitul. Ah, bun. Bun, tată, bun. Deci eu tăgeam ușa și te-am în el. A, ăsta? Uite-te mă la ei, nu-i vezi? Cine și-o cu slabi, rău ca mine. Dă-te la o parte că joc tatăl și cu spas. Dă-te la o parte tati. Joc cu spas. Apăsat din cineva de copiii mei. Bine. Vreau să ales. Ia, te știu bun. Vezi că era ta, bă. Ah, cream că a murit. Aoleu, nu a murit. Nu a murit ca spasul, frate. Bun, cu frângere mai avem o rundă și gata. Ne ducem. Ui! Gata, iau SMG-ul, vreau să zic SMG. Și plecăm, bum. Un șapte. Mă, că nu am făcut Gigi sfârlează. Am făcut el sfârlează. Nici a bagat acolo pe aici. Să vedem ce are neva 25.
Și moarte. La level 20 nu joc așa. Nu mai nimic. Bun. 16 punctaj, el 15 și alaltul 20. Ce vii pe bronz? Nimic. Mai dăm un aliați. Îi dăm, frate. Avem timp de orice. Avem timp de orice. Avem timp și de aliați și de... Dar stați puțin să vedem dacă mai avem timp de aliați cu gradele. Uai lei, dacă nu oprim gata, să duce de râpă. Și 35 de grade. Bă, pentru aliați nu e mult. Stați puțin să vă scriu ceva. Stați, băi. Stați puțin că nu mai știu să scriu. Sorgida. Gata. Dați un like, un subscribe și eu v-am pupat. Pa, pa!